Așa, salutare lume, eu sunt Radu și un nou episod despre Jurassic World. M-a uitat pe mine. Și sunt cu Andy Andrei. Exactly. Puteți să-l găsiți chiar pe Facebook. Da, Andrei Spânu, pe Instagram Andrei Rareș. Eu nu te vreau. Te vreau așa. Să fii mai frumos. Eu? Nu tu. Și ăsta să fie mai albastru. Așa mi-e bine. Desigur. Eu am un gras de mare. Câteva 2 ore durează. 2 ore pentru ce? Chiar pentru ce? Vă vine să credeți. Da. Mie da. Scrieți în comentarii dacă vă plac dinosaurii. Dacă nu, sunteți de ei mei. Dacă vă plac, sunteți de-ai mei. Și dacă nu vă plac, sunteți de ei mei. Adică de-a lui Andrei Andrei. Hai că putem și legendarul mai rar. Așa. What the fuck, ăla are pe Megalodon. Mă rog, da și ăla am. Dar el are pe aproape maxim seria aproape. Păi te gândește bine. Faci tipul ăsta. Băi, tipul ăla. Băi, tipul ăsta e prea bun. Mă bate dintr-o lovitură. Vai de mine și de mine. Mai e și altcineva lângă mine. Da, ce bine că l-am pe ăsta. Da, nu l-aveam în praf. La asta sunt, că deja l-am ucis. Pe ăsta îl bate. Ce proastă. Au! What the fuck? Unu viață. Mă bate cu proastă, ce fac așa și unu viață, mai de bine și de bine. Andreea, nu știu ce mai ia de aici. O punct de referințe. Stați puțin. Am cuiat așa ca să fim în siguranță. Da, mă rog. Mă uit. Dacă vă supărați că mă uit pe aici, asta e. Un dinosaur mutant. E la cap puțin larg, asta e. De asta se face din cadrele astea. Merg chiar la clapul ăsta. Dar nu l-am de 300, l-am 2. L-am și chiar pe ăsta. Și chiar pe cealaltul. Ăla de bronz l-am. Doar că este de 3 stele.
Bă, ăsta nu l-am. Nu l-am pe la legendar, nici pe ăsta epic. Da, pe la super rar. Și uite că acum o să încep. Da, facem lucruri. O rundă fac. Că știam Diagri că nu-i plac dinosaurii. Mi-mi place fotbal. Mie să știți că nu. Ribios n-am. Eu l-am pe Big Daddy. L-am și pe ăsta. Care puternic. Care sunt. La mâncare. Vai de bine. Asta mă face. Nu mă faceți mai mult timp. Nu. Trebuie să vă arăt dacă e greu jocul. Opa. Mai dăm și mie asta este. Mai târziu. Asta. A doua. A doua zi de nume. Termină școlile. S-a terminat școala. Și dacă v-a plăcut episodul ăsta de azi, dacă v-a plăcut episodul ăsta de azi, puteți să dați un buton de like. Pa, pa!